Angelica? Angela? Nu o pune în gură. Puneți mama ta, eu am de-l tot. Ai! Delia, vine la tata. Și fel de cheese și te strângi. Spune, ce o să zi dimineața? Totul e bine sau cum? Ce s-a întâmplat? Spune, și-a venit ștungă. Am spune direct, ce s-a întâmplat? Oi, s-a întâmplat. Mă, s-a întâmplat ceva. That's mine, that's Kevin's. Oh. Yes. It's very funny. Okay. Okay. Bye bye. Frumoasa. Angelica, îți place așa? Spune la lume. Îi plac cheile să le văd în gură. Andă-le încoace. Ia că aici să le pun. Hai, ele. O, le-a ajuns. Așa, bravo. Eu ții știu. Da, am înțeles? Bravo. Vrei asta? Mamica, spune la revedere tu. Sau, dau la revedere frumos. La revedere.